Salut lume, eu sunt Seb, iar de data asta m-am gândit să-i fac un prank prietenului meu și în același timp și colegului meu de la școală, Ianis. N-am făcut clip cu el, nu este un membru, de fapt de acum este un membru pentru că o să aflați de el în următoarele secunde. Da, hai să trecem la clip. Ai crescut să arăți din ce ești făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Hai arată că poți, lasă-i mască pe toți și lovește-i să leșine pe coți. Trimite-i la casat ca pe niște raple la...